Vreau să plătesc și eu. Cu mașina, mă rog. Cu mașina? Hai ca să mă gândesc. Și ce, dacă ies, cum, dacă ies nu mai îmi dai sau ce? Da, da, trebuie să vii cu mașina, eu iau. A, am înțeles. Eu am volanul pe invers. A, să mă gândesc. Nu mai trebuie să mă dau jos din mașină. Cei care au volanul pe invers. Mersi, pa! Chitanță nu va da, nu? Chitanță. Nu se dă chitanță, nu. Nu se dă chitanță, interesant. Haide să vedem. Cât? N-am avut ceva. Au, dar ăsta e fiscal, ăsta, că nu-i bun ăsta, ce e ăsta? Și e fiscal? Păi unde scrie cuiu sau asta? Eu n-am casă de marca să-ți bat cuiu. Păi ca să trebuie pe societate, de atent. Eu n-am să-mi decontează. Așa cum este ăsta. Fără cofiscal. E 10 sute vii pe zi care lucrează cu firme și nu decontează. Fără cofiscal? Fără nu, decontează. Deci decontează fără cofiscal. Interesant, n-am mai auzit până acum. Da, deci decontează fără confiscat. O să vedem. O să vedem ce așa ceva este inadmisibil. Uitați dumneavoastră ce bun. Da? Auziți, privim persoane cu handicap pe legea 448. Unde avem aici loc să parcăm? Unde găsim? Unde găsim? Dar nu este nimic amenajat, nici o privință, nu numai persoane cu handicap, nici în privința noastră a cetățenilor. Băi, șeful! Dumneavoastră nu aveți nici măcar echipament, nici măcar e cu son, adică... Ia duceți-vă, domnule, aceea cu camera dumneavoastră, dați-i cu camera. Deci 2 lei pe jumătate de oră. Și o oră și jumătate ce facem? Ia, stat o oră și 40 de minute, nu știu, uite, cu ala, cu ăsta. Câți ani dați acolo? Mi-ai dat 5 lei, ți-ar mai trebuie 3 lei. Mai trebuie unde? Pe mata le face armetică cu mine aceea. Dacă eu spun că atâta face, vină-mi cu aștept, uite la calculator. Și eu fac armetică, n-am făcut și o școală. Deci, și cu mine faci? Cu cine-ți fac? Să-ți lumea așa, ca așa. Care bun, că mi-ați dat și mie același bun și am fost la contabilă cu el, să știți. Așa, domnule. Și nu este fiscal, îmi pare ce rău. Ce să vă fac, domnule? I'm sorry. Ce să vă fac eu? Păi lucrați aici, faceți față din fiscală și da, nici măcar nu e amenajat nimeni, păcăriți da, practic domnule, în centrul orașului. Proprietate privată, mergeți la privată, proprietate publică. Vă rog frumos, chemați proprietarul, pentru că eu nu sunt la poliție. Sunați unde vreți, fugiți de acela. Ba, deci n-am niciodată. Am înțeles, ok, da. Cum, unde să-i dau drumul? Stau aici. Lăsați-mă să-mi fac treabă. Da? Bine, fă-ți treabă, n-am nicio potrivă, ok. Sună la poliție. Nu păți. Eu ți-am vorbit frumos. Și ce, da? Ți-am adresat cuvinte și expresii jignitoare? Sau ce ți-am făcut? Mă cam ei acela la 12 lei. Păi, cu ce te iau? Că ți-am spus că bonul care mi-a dat nu este fiscal și am fost la contabilă cu el. Ești pe spațiu public acolo, de aici. Nu, aici stau eu, pentru că este e cantitate publică, să știi și tu. Mai pune una și mai învață legea, mai citește legea dacă vrei să... Păi dacă nu știi de alea, atunci nu mai vorbi. Eu o să sun la poliție dacă nu cheamă patronul să... Nu sun nici de dar bun, lasă că sun la poliție. Sună unde vrei tu, pui. Da, ați văzut ce atitudine de angajat. Atitudine de angajat, ce să mai, al patronului. O afacere chiar aici, lângă ANAF. Fraților, chiar lângă ANAF, vă dați seama? Chiar lângă ANAF și lângă primărie. Deci aici e și primăria. Haideți să vedeți, cei care nu sunteți din Buzău, probabil nu știți. Da? Chiar aici e și primăria, palatul. Da? Și în spate, poliția locală. Deci între toate instituțiile. Exact între toate instituțiile. O parcare care nu deține locuri amenajate, așa cum legea spune clar, că nu deține locuri amenajate. Privind persoane cu handicap, legea 448, n-am nicio treabă, nici atât. Vă întrebați dacă dau bon fiscal? Vă spun eu că nu. N-am nicio treabă cu bonul fiscal. Eu am intrat, am ieșit. Mi s-a dat o... Ia uitați ce mi s-a dat.
Ia să vedeți ce mi s-a dat. A, zice chitanță. Chitanță. Și pe această chitanță scrie intestazione. Intestazione. Băi, fraților, în Italia, mafia Camorra a sosit la Buzău, vă dați seama? Nu are cui, nu are cif, nu are j, nu are nimic. Am fost la contabil cu ea să o deconteze. Ce să deconteze? Ce să deconteze contabil aici? Nici firma nu... Fac. Ce e asta? Circ. Proiectul privind locurile de parcare. Că trebuia să aibă un proiect aprobat de primăria Buzău. Ce proiect să aibă aici? Deci n-au nicio treabă. Ia uite ce locuri amenajate. Așa e toată parcarea. Locuri amenajate. Vă dați seama, fraților. Ce să mai... O să vedem, chemăm poliția. Uitați locurile amenajate pentru pentru parcare. Voi, fraților, vă dați seama, în spatele poliției locale. E trebuia locurile amenajate, delimitate, indicatoare, trecere de pietoni. Trebuia multe. Așa ceva nu există decât în Buzău, România. Am devenit campion, domnilor. Nu știu, la noi, în Buzău, aici. Ia uitați locurile amenajate pentru parcare. Zic, frumos loc amenajat aveți aici. A oferit... Da. Ia, locuri amenajate pentru parcări. Da, domnilor, proiect aprobat de primăria. Nu știu dacă ori avea proiect, eu spun. Nu știu dacă ori avea proiect aprobat de primăria Buzău, dar altfel cred că au vreo autorizație și ei pe acolo. Vă dați seama, dar cu ștampile, cu semnături, cu... Ia uitați ce parcare privată cu utilitate publică. Să nu mai începeți iarăși că n-am dreptul să filmez și toate porcările care le aberează unii. Legea 504/2002, citiți și vedeți. Bun, și alte legi care mai sunt privind spațiul public și așa mai departe. Da. Deci, toată parcarea este amenajat. Ești cu taxa? Da. La parcare? Da. Cât mai este? 2 lei. Tot 2 lei? Da. Nu merge așa? Care, mă rog? Ce mașină jumate, așa? Ce mașină aveți? Aici, taxiul. Legi acum? Nu, acum vin. Stau și vreo sfert de oră, așa. A, dacă ați zis tu. Merge să dăm jumate? Jumate. Nu mai taci din gura, ai zis odată, gata. Nu mai taci. Auzi? Păi și da, că te prinde și eu. Băi, te ești cu taxiul? Da. Bă, toți taximetrici așa sunt prieteni da, cu noi. Da, dă-și noi câte un leu și tu oprești un leu și noi un leu. Dacă da. Ți-am spus că toți sunt prieteni cu noi. Da. Așa este. Sunt bine. Câte unele de vindic de 4-5 ori deja. Eu îți mulțumesc, ți-am dat un leu, gata. Cât pot să stau 2 ore acum? Păi și când ai mai vini, nu mai te prindesc. De ce? Dacă n-ai taxi cu SRL 11.000 de euro, da. Mă lași. Da, vin, de ce să faci? De ce? Păi dacă de bine ce merge, ne-am săturat să plătim taxi la stat și impozite și toate astea. Auzi, da, dacă îți mai dau încă un leu și să-mi dai și mie bonul ăla, că zic să nu am probleme, știu eu, să mă trezesc cu ANAF-ul peste mine. Oh! Da și chitanță, vă, da? Normal. Las că mai faci și tu cât ciubuc de la colegii mei, de la mine mai greu. Eu scam cu chitanțele, cu bonul, cu chestiile astea. Poftim. Da? Asta este bonul, nu? Cu chitanță, cu tot, nu? Cu fața acolo. Uite, are și J, și J, și cui, și... A cui al primării, sunt la primării voi, nu? Aveți echipament, văd, aveți. Da, e bine. Tot în regulă. Da, se vede, n-am ce zic, no comment. Mulțumesc, rămâna. O zi bună, sănătate. Da, deci în regulă cu echipament, cu... Da, dar mai fac și tu, mai... Da, haideți să vedeți eu despre ce este vorba. Deci eu... Să vă pun aici chitanța. Da, punem aici la... Să vedeți și dumneavoastră cum arată. Ia. Deci are omul clar, nu știu, a primării, da? Urbiserv. J, 10, cui, cutare, cif, ce scrie acolo, da? Deci se poate, este clar că este fiscal. Da? Este fiscal. Mi-a trecut și numărul de matriculare, vedeți, de la mașină, da? Ora, minutul, două ore, da? Cu telefon, cu reclamați, cu știu ce. Deci... Să vedeți destul de clar, este firma primăriei, parcările sunt delimitate, da, deci cu bandă, cum, da, exact amenajate, nimic de comentat, da, toată zona este la fel, da, să vede clar cum, au și locuri pentru handicap, haideți să vedeți și
adică să înțeleagă. Locuri speciale pentru persoane cu handicap privind pe legea 448, care sunt gratis. Deci, așa e oblig legea, să aibă în parcare, când ți-ai făcut parcare, trebuie să ai și locuri pentru persoane cu handicap. Deci locuri gratuite, da? Uitați aici, locuri gratuite, două locuri. Bine, sunt mai multe acum în funcție decât, dar sunt două locuri, da? Bineînțeles că aceste persoane n-au nicio treabă cu legea 448, care v-am spus. Ia, să vedem o altă parcare, da? Deci, tot pentru persoane cu handicap. Auzi, dar la persoane cu handicap e gratis, nu? Da. E gratis. Da, și mașinile astea, de exemplu, tu ai pus acum ochitanță, că te-am văzut. Ai pus aici. Păi ăștia nu sunt persoane cu handicap, de ce nu chem poliția? Nu te interesează. Ba, nu te interesează. Păi și dacă vine persoana cu handicap acum, unde parchează? Păi are, ăla are, ăsta are handicap. Ce să aibă? Hârtie, n-aia. Păi mine nu mă interesează cine trage la ăla cu handicap. Nu te interesează cine trage. Aha, deci nu chem poliția, nu am înțeles. Și dacă are? Și dacă ai unde, ascuns? Da. Ascuns, el are, dar l-are ascuns. Deci nu are nimic, nu are nimic. Aici, da, este într-adevăr o persoană, da, ca și... Dar aici restul n-am nicio treabă. Deci, dacă are bani. Domnul de aici i-a călcat exact pe, da, pe roșu. Pe roșu. Bizon. Bun. Venim la poliția locală a noastră. Că dacă sunt, nu-mi trimit mașini, știți cum. Adică dacă am vreo problemă, n-am ce treabă. Și-a pus drapel, dar rampa mai este. Să întrebăm, să vedem ce părere au domnul. Bună ziua! Bună ziua! Am o problemă referitor la o parcare aici. Nu este amenajată. Solicit un echipaj, adică un coleg al meu. Parcare este cu utilitate privată. Cu utilitate publică. Publică, mai citeți, mai citeți. Păi da, că mai... E curcate privată, da? Publică privată. Eu am parcat acolo și nu mi s-au oferit condiții, da? Uitați și bun și tot ce... Și omul amenajează cum dorești. Nu. Trebuie un proiect la primărie și problema asta la probe. Da. Da, nu să parcă noi prin noroi. Și acum, eu doresc un coleg să vină să mă soțească, unde am parcat eu acolo, să constate personal cum nu e mare, n-ai ținut la cum să încerc să facă parcare. Dacă primăria i-a acordat acord de să funcționeze cu parcare, totul de lor poate să... Dar dumneavoastră nu puteți să verificați ca și poliții locali care patrulați și... Ce patrulați în general așa? Adică ce vedeți? Păi, oricine este public în oraș. Dar cu amenajele parcări, primăria le acordă acordul de funcționare. Și vreau să nu vă puteți să vă sesizați ca și poliții locale, că eu vin, vă arăt, uitați care e problema. Vreau să faceți frumos raport, vă duceți la primărie, nu trebuie să funcționeze așa. Dacă v-ați mulțumit de serviciile dumneavoastră, adresați-vă primărie cu adresă scrisă la ghișeul unic, în care solicitați dumneavoastră ce aveți de... Da, domnule, gata, asta am înțeles. Sănătate, o zi bună. La ghișeul unic, frumos. Da, am înțeles, gata, asta este. Deci toate instituțiile mi-au acordat sprijin, după cum se vede, da? Inclusiv poliția locală să nu zică că nu am fost, da? Toată lumea să... Deci la noi se permite orice, poți să faci orice. ANAF, ia. Așa parchează ANAF, n-are ei treabă. Bună ziua! Sunteți inspector la ANAF, da? Da. Haideți să vă arăt o parcare care nu... Ia uitați, mi-a dat o hârtie, nu mi-a dat chitanță, nu are numărul fiscal, n-are nicio treabă. Aceea ce după colț. Să constatați personal. Păi, nu este treaba mea. Nu-i treaba ANAF. Dacă ați putut să nu este treaba mea. Bine, sunt la Galați, am alte competențe, sunt... Și ce facem, domnule? Lăsăm așa. Păi, dar mergeți, aici e ANAF. E locală. Locală. Local. La locală se merg. Păi ce treabă are locala cu ANAF-ul? Păi nu mi-a dat, uitați, nu, ia uitați-vă la hârtie, vă rog, uitați-vă la, ia uitați-vă, e ceva fiscal acolo, poate eu nu mai cunosc legea asta, nu mai știu. Chitanță, da? Și niște aberații, italiană, probabil sunt pe la Camora, după acolo. N-am nicio treabă, deci nici jân, nici cui, nici nimic, deci să vede clar. Faceți o sesizare la antifraudă. Da. Dumneavoastră nu sunteți de la antifraudă, adică... Mă ocup cu altceva. Da, am înțeles, da, am înțeles. Mă duc acolo, da, bun. Sănătate. Ați parcat... Neregulamentar, dați-mi amendă. Nu, da,
Vedeți? Uite, poliția, vă. Sună la poliție. Da, deci sună la poliție. Să vedem. Da. Alo? Da. Bună ziua. Bună ziua. Cine sunteți? Păi am sunat eu sau dumneavoastră a sunat? Da, a sunat dumneavoastră acasă? Nu. Unde am sunat? Cine? Eu, unde am sunat? La dumneavoastră acasă? Ce număr ați format, domnule? Păi asta vă întreb eu pe dumneavoastră. Deontologia profesională a polițistului. Ce spune? Că dumneavoastră ar trebui să spuneți: alo, bună ziua, bună dimineața, bună seara, sunt poliția municipiului Buzău, da? Dumneavoastră nu vă îndepliniți atribuțiile de serviciu. Sunteți de acord cu mine sau nu? Spuneți, domnule, ce doriți. Bun, m-ați lămurit. Sunteți un neprofesionist. Mă numesc Nițu Robert Gabriel și solicit sprijinul colegilor dumneavoastră. Da, deci mi-a închis. Vedeți? Așa se poartă poliția din municipiul Buzău când solicităm sprijinul. Noi îi plătim pe acești oameni să ne sfideze. Nu pentru altceva. Încercăm iarăși, să vedem. Inadmisibil. Da, vă rog. Bună ziua. De ce mi închideți telefonul? Am o problemă, am o sesizare de făcut, am solicit sprijinul poliției. Așa se tratează, așa tratați cetățenii, închideți telefonul, pur și simplu? Când învățați să vorbim la telefon? Bun, domnule, o să vă fac o plângere pentru abuz în serviciu, o să vă fac. Pentru purtare abuzivă și pentru tot ce trebuie. La domnul Lază, că și așa vă apără domnul Lază și domnul comandant, pe toți am văzut. Da, bun, problema. Sunt, mă aflu într-o parcare privată cu utilitate publică, exact lângă ANAF, între BCR și ANAF. Această parcare am parcat și așa mai departe, mi s-a dat o hârtie care n-are nicio treabă cu chitanța, cu bonul, cu nefiscal. Parcarea nu este amenajată. Nu, eu solicit poliția și poliția economică să vină să constate personal cum aici se face evaziune fiscală. La poliția economică sunați la județ, nu la poliția municipală. La județ? Da. Adică unde? La IPJ? Da, dați și mie numărul, dacă tot, că nu știu. 40-20-14 cu prefix. Da, bine, ok. Alo? Bună ziua! Bună ziua! Cine sunteți? Cu cine vorbesc? Păi, dumneavoastră, cred că conform deontologiei profesionale trebuia să spuneți că sunt poliția. Alo, sunt poliția, da? Eu așa știu, ca să, adică conform legii. Da, la poliție, conform legii, știți că a sunat la poliție, da? Nu, eu nu știu, că mi s-a dat 10 numere de telefoane și nu mai știam cum să sun pe aici. În fine, mă numesc Nițu Robert Gabriel și da, solicit sprijinul colegilor dumneavoastră, exact lângă ANAF, între BRD și ANAF, unde este o parcare, domnule, o parcare privată cu utilitate publică, unde eu am plătit și mi s-a dat o hârtie, adică am fost cu ea la contabil, n-au nicio treabă cu legea fiscală. În primul rând, n-au nimic, adică evaziune fiscală pe față. Și eu nu pot să-mi deconteze contabila acest... Și aici merg mașini în gârlă. Nu mai vorbesc că parcarea nu este amenajată, n-am nicio treabă cu privind doar... Mulțumire, da, dumneavoastră? Păi eu aștept poliția să vină să constate personal. Aveți o nemulțumire, da? Nu, eu aștept poliția să-mi solicit sprijinul poliției să constate personal ceea ce explic eu aici. Da, mergeți pe Chirisigii, la Poliția Mare, pe Chirisigii, la Serviciul Economic, depuneți o reclamație acolo, atașați și bonul respectiv care vi s-a dat, iar în baza reclamației pe care dumneavoastră s-o înaintați, se vor lua toate măsurile legale. Da, domnule, mă trimiteți de la o poliție la alta. Nu v-am trimis de la nicio poliție la alta, eu v-am explicat unde v-am îndrumat legal și v-am explicat ce aveți de făcut. Da, bine, bună ziua. O zi bună, sănătate. Sănătate. Vă dați seama? Da, am fost și aici la inspectoratul poliției.
mi s-a dat un număr de înregistrare și acum așteptăm o lună de zile. Așteptăm o lună de zile să cerceteze, să se... Așa ceva este inadmisibil. Deci acest domn cu parcarea poate să-și desfășoare activitatea cel puțin o lună de zile. Nu-l deranjează nimeni, chiar dacă face evaziune fiscală, chiar dacă n-are nimic amenajat, n-are nicio treabă, în centrul orașului, deci nu vorbim de nu știu de pe unde. Așa ceva, nu știu, poliția nu verifică, nu, adică nu patrulează de altfel sau nu? Chiar așa să nu verifici, să nu, sau ori fi știind, nu ori fi știind. Dar ei nu parchează acolo, n-au văzut că nu-i nimic amenajat, nu se sesizează nimeni, nu. Ce se întâmplă? Eu nu mai înțeleg nimic. Am depus și la ANAF. Da, deci am depus. Uitați aici. Am depus și la ANAF. Dar vă dați seama în ce situație ne aflăm? Pentru că ANAF-ul este aici, iar parcarea este aici. Domnilor, nu știu, așa ceva. Și uitați și chitanța, care, adică ați văzut-o, care nu are nicio treabă, nu are niciun cod fiscal, nu are absolut nimic. Nu are absolut nimic. Am vrut să o decontez la contabilă, nu am cum să o decontez așa ceva. Nici firma, nu vedeți? Aberații, camora, teațiune, Dumnezeu știe. Și ANAF aici. Adică, domnilor, dumneavoastră nu verificați, cum nu înțeleg inspectorii care umplă, îi văd cu mașinile acelea, ați văzut, care parchează pe acolo, pe unde n-au voie și... Că de la Galați. Păi și tot la Galați, văd că mi-a și redicționat această la Galați. Deci omul ăsta poate să mai stea 30 de zile să dea, așa zise chitanțe, da? Poate să le dea în continuare. Încă 30 de zile până o să primesc eu răspunsuri oficiale. Da, astea sunt instituțiile, să știți, așa în România, așa suntem. Deci, practic, legea și nu... Influențele și astea sunt la putere acum. Restul, încercați alții care sunteți mai mici să faceți ceva, să vedeți cum vă potcovește poliția și poliția economică și ANAF-ul și toate instituțiile cum sar pe voi. Încercați! Am fost și la primărie. Am depus sesizarea. Vă dați seama, acum trebuie să aștept 30 de zile să mi se dea răspunsul. 30 de zile. În care acest domn cu parcarea poate să încaseze în continuare, nu-i nimic amenajat. Dar ce crezi, că ei n-au știut că proiectul care trebuia să-l depună, cum le-au dat aviz favorabil? N-au verificat, n-au fost inspectorii primăriei la acea parcare să vadă, ia domnule să văd și eu aici, câte locuri ai, le-ai dat cu var, le-ai numerotat, ai locuri predestinate persoanelor cu handicap, ca să dăm avizul de funcționare. Cum le-au dat avizul de funcționare primăria Buzău? Să dă așa pe ochi buni. Da. Mergem mai departe. Am fost și aici. Poate știu eu. Până la urmă, în 30 de zile, există posibilitatea să asfaltezi. Zic și eu, nu? Lipsește un drapel. Există posibilitatea în 30 de zile până când ajunge protecția consumatorului la această firmă să asfalteze. Vă dați seama. N-ar fi rău, măcar de-ar asfalta.